Săptămâna antreprenoriatului a fost punctată și de către liceele din Reghin. Astfel, elevii claselor cu profil economic au participat la un concurs unde le-au fost testate cunoștințele din domeniul antreprenoriatului, dar și calitățile pe care aceștia ar trebui să le aibă pentru a fi buni manageri pe viitor. Se referă, în primul rând, la capacitatea de a negocia, la capacitatea de a organiza unele aspecte ale activității antreprenorului, de fel și concursul se numește Antreprenorul în acțiune. Alte idei care ating disciplinele studiate, să zicem că ar fi atât managementul resurselor umane, negocierea în afaceri, planificările operaționale ce se desfășoară în cadrul unei firme și nu în ultimul rând capacitatea de calcul. Și vor mai avea o probă în care vor prezenta câteva orașe prin care își vor demonstra capacitatea de a lucra cu calculatorul, care este iarăși foarte important. Elevii s-au pregătit din timp pentru această competiție, care a avut 5 probe. Toate au fost programate astfel încât tinerii să facă față pe viitor mediului de afaceri. La final, 5 profesori au jurizat lucrările elevilor și au apreciat cea mai bună echipă. Din fiecare liceu au participat câte 2 echipaje formate din cei mai buni 4 elevi, câte unul din fiecare an de studiu. Și pentru că domeniul economic este punctul lor forte, probele concursului nu i-au intimidat deloc. Ne-am descurcat destul de bine, consider. Am avut de făcut un CV și o scrisoare de intenție. Grupul a fost mulțumit până în momentul de față. Da, am rezolvat și am terminat și la timp. Am avut probleme. Care sunt materiile pe care sunt punctele voastre forte? Economia, marketingul, alea sunt punctele mele forte. Ne-am gândit să fim mai deosebiți de ceilalți și în același timp să păstrăm și tradiția. Cu portul nostru, ne-am ales un nume pentru grup care să ne reprezinte, glasul satului, și sperăm să reușim să fim cei mai buni. Săptămâna antreprenoriatului se desfășoară simultan în toată Europa, unde toți elevii de la profilul economic întreprind activități specifice domeniului pe care îl urmează. Acesta este un nou mod eficient de a se pregăti pentru o carieră de succes.